Am mâncat un borcan de muștar unde vreo 2 kg de carne plus 14 mici, 2 mici. Salut! La mulți ani, nu? Că ar trebui să fie... Salut, române? Da, ar trebui să fie 1 decembrie dacă am avut chef să montez. Dacă n-a fost, a trecut. Nu, la mulți ani, cu întârziere, Poșta Română vă urează la mulți ani. Da, exact, sau CFR-ul. Astăzi o să ne sară muștarul, cea mai proastă glumă pe care puteam să o fac. Avem mult muștar. Pentru că de Ziua Națională a României se consumă mici, dar nimeni nu spune și cât muștar se mănâncă cu acei mici. Toate statisticile, ia și tu că nu mai am mâini. Toate statisticile sunt despre s-au vândut miliarde de mici. Da. Dar n-a zis nimeni, s-au vândut 400 de tone de muștar. Tocmai de aceea am luat noi. Și ghiciți ce? Mai e încă unul. Da, Dar îl prezentăm. Nu, asta este muștarul, vi-l prezentăm la final, pentru că este un muștar absolut special, Da. dedicat românilor. E de import. E de import din Tecuci sau ceva. Ideea e în felul următor. Toată lumea mănâncă muștar, numai că sunt multe chestii, cum să zic, mai speciale. Adică muștarul la clasic sau iute sau cu hrean, toată lumea... Cam știm că e de al nostru. Și n-are rost să iau să gustă așa ceva. Așa că astăzi gustăm ceva mai special. De unde luăm? La stânga, la dreapta? Hai, de la stânga. Uite, nu, hai să fim patrioți, să luăm muștar rusesc. muștar rusesc. Problema noastră este că nu înțelegem exact de ce este rusesc. Care e gustul rusesc sau trebuie să vorbești în rusă ca să poți să te înțelegi cu el? Foarte, я говорю по-русски. Dar ăsta scrie foarte picant, pentru că doar atât. Hai să vedem. Hai, dezvolt tu. Nu știu care e rost să mergi topuca la sticla de vin. Da, miroase a picant. Miroase Am un picant. muștar picant. Ia, pune Hai să luăm aici un pic o farfurie acolo. Punem aici pe farfurie. Avem un setup în care nu putem să vă arătăm ce mâncăm, dar... Ca să vă facem poftă, nu? Da, poate n-ați apucat încă de 1 decembrie să mâncați ceva. Eu o să gust așa un pic de muștar. Nu e foarte picant, e interesant. E bunicel. E bun pentru că, știi ce mă deranjează foarte, o să sună stupid, dar ce mă deranjează foarte mult la muștar în general, e gustul de muștar. Nici o problemă, că avem unul mai închis la culoare, o să-l vedeți. Nu, ideea este că sunt foarte dubioase, că e un gust foarte de oțet, de nu știu ce naiba, e ceva foarte dubios. Ăsta nu are ceva. Dar nu, culmea că e plăcut ăsta. Da, exact, asta vreau să spun. E un muștar rusesc, apă, boabe de muștar, E chiar plăcut. boabe de muștar alb. Ok, poate fi Așa, asta. oțet, boabe de muștar negru, ca să nu fie discriminare, bănuiesc. Da. Zahăr, Sare, sare, de picant, nu-i picant. acid citric, extract de curcumă. Așa, deci în fine, poate să conțină urme de Pentru urs. să-ți dau un capac. Da, deci E foarte drăguț. Deci nu știu, da. e... Am început Smac. bine. Da. Am început bine. Iar Dacă am fugit în cadru- facem așa, nu? Și vă prezent. Uite, acum face focul, gata. Gata, ne-am întors. Da, ăsta e chiar o chestie foarte bună. E foarte, de obicei are un gust foarte puternic, nu? Am dreptate. Da, anumite muștaruri, avem acolo unele cu boabe de muștar care s-ar putea să fie fix pe gustul lui Alin. Da, deci ăsta rusesc trece testul și e Și foarte nu e bun. foarte picant. Dar cine produce ăsta? Smacul? Cehii. Da, dar nu e foarte picant, pe el scrie foarte picant, nu. N-are, dar nu deloc picant. Băieții ăștia nu au fost până în India, înseamnă, dacă Nu, nu ăsta deloc. e- Nici măcar Nu, e picant. un pic, în fine, se simte un pic picant, dar Da. e ce trebuie. Deci dacă vreți dulce, puteți să luați pe ăsta, e ok. Ok. Hai să vedem următorul. O să facem și un top. Uite, Da. hai să luăm de la Ticuș, Olimpia, muștar de la Din Ticuș. Tecuci. Ce e special la ăsta? Care boabe, zice. Este un muștar cu boabe întregi. Dacă nu am avut anul ăsta tot felul de festivaluri în care să luați boabe, asta este ocazia. Luați-l muștar. Da. Da, așa Așa. se face muștarul cu boabe. Ia Ia și să pune luăm aici acolo. o lingură. Facem acum un test miros gust olfactiv. Da, este fix muștarul cu boabe clasic. Da, e... De obicei nu prea sunt eu mor după muștarul ăsta cu boabe. Ăsta s-ar putea să aibă mai mult gust de oțet. Ia. Da. Ăsta duce cu muștarul la tradițional, adică tradițional, la clasic. Care boabe, că n-are boabe, nu știu dacă e o diferență. Hai să iau niște boabe, că n-am. Da. Pe cărnatul meu nu s-a lipit nicio boabă. Tu simți o diferență? La ce? Care
Dacă ăsta n-ar fi avut boabe, că nu e... Da, se simte un pic mai mult muștar, ca să zic așa. E mai parfumat un pic, nu? Da. Un pic mai parfumat și în fine, textura aia de boabe e un pic crunchy, așa, ți adaugă ceva textură, Da, dar atât, adică nu e mare șmecheria. că pentru un mic nu face mare... Deci dacă nivelul tău e să mănânci doar mici, cred că nu face... Da. Nu știu care e combinația, îl punem și pe ăsta. Nu e rău, încă o dată, Da. nu e rău. E Hai, un muștar da. rezonabil. Îl punem aici pe locul 2, că altceva n-am gustat, adică mai mult de... Așa, hai să vedem cu alte boabe. Tot cu boabe. Tot cu boabe. O luăm pe boabe azi. Băi, deci fie, dacă te ascund pe tine, tot așa. Gata, fii atent că am mișto în A, cadru. facem așa, cei mai buni filmoteci. Așa. Muștar cu boabe întregi, crem cu știlă, ferma A, și asta tot. Honeyberg. Mamă, deci asta e secretul doctorului Honeyberg, este muștarul cu boabe. Am înțeles. Hai să vedem de ce de la crem guștilă. Bă, nu știu, zice crem cu știlă, produc ferma Honeyberg. Vom vedea. Nu avem crem guști astăzi la Da. degustat, dar revenim. Nu este ou. Nu? Nu miroase oțet rău. Hai, bag acolo. E gustul ăla, îmi place mie mult. Da, da, da. Nu, Mă vă mai, scuzați, a fost o reacție sinceră, am tras prea tare pe nas. nu vă mai citim ce scrie, că tot muștar alb, și bărbăi, făină de grâu, Deci cu făină. oțet din vin. Un fel de ciulamasă, Da, înțeleg. hai să vedem ce o Hai fi. să vedem ce muștar avem aici. Hai să luăm un pic Care mai mă, că m-am Asta și... de aici, asta de aici. Așa. Aveam plating, ați văzut... Dar de ce are gustul ăsta așa? E dulce, nu? Un pic? Nu știu. Nu. Nu. Știi care e chestia? Eticheta asta pare foarte gourmet. Exact, Nu? pare muștar de Dijon. Da. Păi nu scrie pe el? Nu scrie. Că muștarul Dijon e muștarul de la ei de acolo. Dar e într-un fel. Da. Deci nu, Honeyberg ăsta nu e o glumă. Asta e pe ultimul loc, îl punem aici pe ultimul Da, loc. cred că pot să sar după masă, la rând direct cu canapea. Da. Aoleu, horror. Ok. Hai să luăm să terminăm cu boabele. Exact. Bă, terminăm cu boabele. Hai, terminăm cu boabele alea odată. Clasic. De la Oșan, Poșan. Da, un muștar Brandul lor. non-brand, Da. un brand generic, să Cu zicem. boabe întregi. Asta, mai devreme am vrut să fac niște poze la aceste muștaruri și am vrut să văd fața etichetei. Eu nu prea îmi dau seama că aici începe text, scriu un pic, dar în timp ce zice, iar e text. Da, Eu nu știu unde e fața, doar bucățica asta și fața. Fața, dar bănuiesc că fața este aici unde are acest... Păsărica. Exact. Unde e E păsărica. păsărica acolo e fața, am înțeles. Ia, bag acolo. Așa. Mamă, cât de plin e asta. Da, este, cum să zic, e gluma lui Alin de la începutul episodului. Sare muștarul pe tine la asta. Și ăsta miroase oțet. Asta miroase fix la fel ca celălalt. Bă, asta urăsc eu la muștar. Chestia Asta nu știu. Eu trăznește. nu prea am mâncat muștar să miroase așa. Adică nici ăla din târg. De la obor. Ăia unde sunt cei mai buni mici la obor, nu? La obor. Nu, te duci la... Mamă, ăsta miroase a aracet. Uite, fii atent, de miroase a aracet. Da, pe cărnat așa, probabil merge să lipești mici între ei. E gustat. Hai să ia mai puțin. Nu are un gust dubios. A ce are gust? Hai că nu știu dacă e în termen. E în termen că l-am luat ieri. Adică... Poate fi expirat pe raft. Nu e problemă. Doamne, da. Nu cred că cumpără nimeni muștar de genul Dar e ăsta gust- mai mult deodată. Dar are gust de ceva anume, dar nu știu ce e. Nu e în termen. E dulceag așa de dubios. Nu știu ce are. Nu. Sorbată de potasiu. De la asta are. Nu știu ce e aia. Cum? Ăsta e ultimul? Băi, nu știu, acum Le punem unul peste le-am pus unul peste altul, voi nu vedeți treaba asta, dar le dăm la egalitate pe ultimul loc pe astea. Așa. Acum avem un muștar gourmet. Da. Muștarul cu miel. Muștar cu miere. Da, sunt prea multe fețe pe aici și iarăși. E aici, mă, din caz. Gata, am fugit. Da? Așa, mă rog, ați înțeles voi, îl știți voi. Se numește Maile... O să încercăm la editare să vă punem câte o poză cu Maile de puis. Scrie pe el și zice un număr, nu știu ce e asta. Da, hai să vedem ce Scrie e și asta. Paris pe el, deci Uite, este de unde ăsta trebuie. scrie Dijon. Păi da, scrie și Paris, deci probabil este un muștar Deci de altă a fost Periș, altă glumă bună. Asta zici că e
Gem. Nu, da, zici că e marmeladă, Da, de-aia așa, ieftină. exact, marmeladă. Uh, Asta nu mai are boabe. Asta pentru că are miere, deci mierea Da, exact, automat exact. conferă altă textură. Să punem aici un pic. Da, adevărat că eu... Ia să mirosim. Culmea e că miroase și a miere un pic. Da, da. Nu e rău. Nu știu dacă merge cu cârnați neapărat, dar muștarul așa nu e rău. Nu, muștarul ăsta nu e bun, vreau serios. O să mai stric un cârnat pentru muștarul ăsta, că chiar îmi place. Deci nu, E foarte bun. Dar merge și în sandwich-uri, adică ăsta e un muștar all purpose, nu neapărat pentru grătar. Deci uitați-vă la... Deci ăsta, la milul ăsta că e bun. da, nu știu, Da, nu contează, lasă că o să pun eu o poză. da, nu știu dacă e, adică dacă să-l punem peste rusesc sau nu. Sunt în altă ligă. Adică Sunt total diferite. Fiecare, ăsta este extraordinar de bun. Și ăsta este extraordinar de bun, dar nu pentru același lucru. Exact, în alte gusturi, Dar exact. Bune, adică ăsta e un muștar care merge probabil și la o carne de pui, la o carne de miel, unde nu poți să bagi un muștar de ăsta cu oțet și așa. Ăsta e un muștar care merge la grătar beton. Da, deci lăsați-vă de chestii plastic în care apeși din... Așa. Mai avem? Pe Olimpia l-am două. făcut. Mai avem două. Asta așa. Hai să vedem acum un muștar. Ăștia n-au avut miere. Și am pus gem și de prune. Nu, de afine. De afine? Uite, scrie aici, dulceață. Chiar e cu dulceață de afine, scrie pe el. Eu am zis la... Deci, scrie, mă rog, o să vă arăt poză, știți voi, you know the drill. Tommy de gusturi. Producător de la Orla. Tommy. Da, mam. Deci e un fel de muștar cu ketchup, să înțelegem. Ca fiecare zi însorită. Hai să vedem dacă trebuie să-l desfacem. Are un plastic dur acolo, exact. Așa, pe care scrie dulceață. Doamne, deci e dubios rău. Adică nu știu, o fi bun, nu știu, de dubios. Miroase a afine, dar și muștar. Așa muștar, da. Ia să vedem, punem aici în mijlocul. O să vă arătăm plating-ul după aia, vindem la licitație farfuria. Unde pictează pictorii, logic. Deci o pun pe deget așa, deci... Nu avem cultură de genul ăsta noi. Noi mâncăm muștar cu crânați. Mai mult, dar la ce ai vrea. De pictură. Ia din crema de... Pe ăsta nu l-am mai gustat gol, că mi-e frică un pic. Hai mă, uite să fie. Deci afine cu... Le vindem la Ikea, idee. Că ăștia sunt cu gemuri. Cu dulceața la chifteluțe, da. Ăsta nu e muștar. La gust, nu pot să zic că e rău. Dar nu-i muștar. Adică nu pot nici măcar pe alocuri. Am un gem de fructe de pădure. Stricat. Nu e stricat, dar e un pic mai mult fiert. Care nu e departe de gust, atât că nu e are și un pic de acrelă, dar cred că de la afine e acrela, nu de la... Nu e rău, adică nu e nașpa, dar nu poți să zici că e muștară. Nu. Nu știu să vă zic la ce ar merge chestia asta. E interesant. Da, uite, gol, dacă mănânci gol, se simte un pic muștarul. Și are afine, că am găsit noi afine. Adică... Deci e o chestie bună, dar nu știm noi cu ce să o combinăm. Nu știu, înclătite cu piept de rață caramelizat, probabil. Habar n-am. Cu mici nu merge, deci încetați. Apă dulceață de afine 15%. Dar vezi că se simte muștarul un pic? Da. Zahăr, acidifiant, ok. Și aia a fost. Și semințe de muștar. Da. Și bine, oțet, colorant. Deci dacă știți cu ce merge muștarul / dulceața asta, scrieți-ne și nouă în comentarii să știm și noi. Da, asta are destul de multe ingrediente dubioase? Mai dubioase, da. Au făcut dulceața au aia. gumă, au tot felul de agenți de întărire, că probabil când amesteci muștar... se cam taie, se cam taie, nu? După exact, când amesteci muștar în gemul de afine sau în dulceața de afine... Da. E bun la gust, așa, nu pot zic că e rău. Da, dar nu știu cu ce. Nu în contextul muștar. Da, nu în contextul muștar, clar. Mi se pare că merge, cumva cu un vânat, adică se duce un pic cu sosul ăla de fructe de pădure. Știi care e chestia? Dacă scoți ideea de muștar dulce după el și zici, îi denumești tu cu altfel. Probabil, da. Sosul Tommy.
Ceva de genul. Da, nu, adică un sos de fructe de pădure pentru un vânat s-ar putea să meargă destul de bine. Are un gust mai puternic. Greșeala este că îl marketează ca muștar. Nu. Că omul se gândește, bă, iau muștar ca să fie în tema aia și nu e. Nu e, da, e bun. Nu știu. Încercați-l și vedeți și spuneți-le la ce a fost bun. Că la cărnat nu e bun. Da. Și acum piesa de rezistență, ca să nu zic în franceză că o stric de tot. Da, chestia asta este o chestie foarte scumpă. Am făcut un pic un împrumut pentru la muștarul ăsta. Am ieșit din cadru? Invers. Să ies și eu așa, bam. Așa, ca să se vadă. Crem vuștilă. Da. Are un logo dubios. Asta e un logo. Nu vrem să spunem ce aduce. Eu am mai văzut chestia asta, explică-mi și mie. De ce scrie muștarde? Păi, eu am văzut pe multe chestii. Nu scrie muștarde. Muștarde? Unde scrie? Uite, muștarde. Nici măcar nu e S. Adică... Nu, că m-a luat gura pe dinainte, știi de ce? Mutard, da, e altceva, nu știu ce. M-a luat gura pe dinainte pentru că pe unele scrie nu de import sau ceva. Românești, da, muștard. Așa se mai spune? Nu știu. Da, mă rog. Nici la asta n-am atâta cultură. Da. Produs fără conservanți, a se păstra în frigider. După deschidere. Apropo, după deschidere. Ăsta, deci... Ar putea să fie bun, da? Nu. Mai devreme l-am deschis pentru prima oară. Se închide foarte ok. E așa. Adică n-a fost ceva special. Da. După deschidere, pe care a fost diferența între așa și așa prima oară? O fi fost ca la berea aia neagră după la irlandez de acolo. O fi avut azot băgat. Deci e zero. Puteai să la frigider. Nu era la frigider pe raft. Tot ferma Honigberg. Deci, unde mă? Ăla nașpa. Tot mustardino deci, sau cum ăsta crem cu crem guștilă e același lucru. Numai că ăștia vor să zică că e ceva gourmet. Uite cum e, din sticlă, cu parantezele astea pe etichetă. Adică arată într-un fel. Asta e o mizerie, deci nu. Ăsta e crem guștilă. Tot același crem guștilă, dar într-un etichet, într-un ambalaj de 2 bani. Adică acel crem guștilă pe care îl știm de când... Da. Hai să vedem ce e în târgul ăsta. Așa. Ia o linguriță. Deci, e muștarul de mici, ăla de ți-l dă de la pompiță. Da, ăsta exact. Hai să punem aici, să facem aici un smuș. Mamă, ăsta e ca plating-ul ăla de... Da. Nu mai aveam loc. Hai să vedem. Bă, da, acum sincer, muștarul nu e neapărat ingredientul preferat, dar alea două chiar mi-au plăcut. La miros e la fel ca celălalt gourmet. Da, oțetul ăla dubios. Am luat cam mult din păcate. Nu. E rău. Dar nu are gust de muștar ăsta. Mă jur că nu are gust de muștar. Asta trebuie să-mi placă că nu are gust de muștar. Are gust de zaz de cafea. Mă jur. Are un gust de genul ăsta. Nechezol. E făcut cu nechezol ăsta. Da, deci e tare rău. Fie că scrie uite-mă că scrie aici muștar și mustard. Da, mă, da. Probabil în altă limbă. Da, mă, o fi în francez, o fi, dar întrebarea mea este: se exportă așa ceva? Ingrediente provin din UE și din afara UE. Coriandru, chestii socotel. Nu, este... N-are coriandru. Deci, ferma Honigberg. Mai spălați și voi utilaje. Da, fac acum, cum se cheamă, lobby-ul ăsta. Dacă aveți o părere, cei de la firma Honigberg, că aveți niște produse bune, vă rog să scrieți la adresa redacției, să ne spuneți și nouă unde sunt produsele alea. Exact, eventual să ne trimiteți un borcan cu produsul bun, că astea, nu. Ăsta la e, nu. Da, uite acum. Culmea e că ăsta, dacă vă vine să credeți, e mai bun decât ăsta. Da, deci noi am crezut că ăsta... E aproape ca ăla cu afine, care nu poate fi muștar, dar ăsta nu poate fi muștar, deși nu e nimic diferit de muștar. Noi credeam că ăsta este pe ultimul loc. Am descoperit unul mai rău, nu credeam că se poate. Se poate. Deci hai să zicem așa. Da. Ideea e următor. Deci, pe primul loc este ăsta. Cu miere și ăla cu ăsta rusesc. Cel puțin ăsta rusesc, v-am spus, are o aromă mișto. Da. Nu, e un muștar foarte bun. Deși. După aia, pe locul 2 este chestia asta, dacă aș putea să spun că e muștar, deși... Bine, în lumea muștarului n-ar fi. Nu știu dacă ar fi pe locul 2. Da, nu știu. Hai să-l scoatem din ecuație. Bine, așa dacă îl scoatem din ecuație, putem să mai scoatem și astea două de la Honigberg, că nu muștar. Ăsta e tecuci clasic. Ăsta e muștarul clasic pe care îl știm și iubim. Și aduce chestia asta cu oameni, într-adevăr, aduce o textură și un pic de parfum. Deci un pic mai bun decât un muștar normal. Acum, nu știu dacă diferența de preț e 70-80% Nu mai am bonul. Nu mai am bonul, dar
nu e o diferență foarte mare. Tu pe la 2-3 lei un borcan. Ah, ok. Deci nu. Așa sau 4 maxim. Așa, ăsta. Deci o chestie Stai că dubioasă. trebuie să mai bea un pic de apă după acel crem cu știlă. Da, e o chestie dubioasă împreună cu ăsta. Astea două sunt pe același loc la fel de proaste. Și câștigătorul de pe ultimul loc Este acesta pe care mi-e frică să-l arunc și la gunoi că s-ar putea să polueze. nu, scrie clar. Nu poți să ajungi la gunoi, după deschidere se pune în frigider. Bă, dar dacă avea o folie de aia protectoare Sau o garnitură sau undeva, ceva, că l-ai deschis, gata, se strică. Da, și pe raft. Adică nu, cred că poți să-i te duci, îl deschizi pe raft, Acum iei un deget din el și pui înapoi. Întrebarea e, el așa la gust că e stricat? Da, nu cred. E așa la gust că așa e la gust. Adică curiozitatea m-ar împinge să mai cumpăr 2-3 să văd dacă sunt diferite, dar nu. Așa de păcăți că ăștia să cumperi de la ei de curiozitate. Deci, doamne, l-ai fi luat eu greșit. Nu fi fost stricat, a fost vechi. Da, deci A stat în soare, nu? Koniberg ăștia nu, în niciun caz. La revedere, drum bun. Da, și la asta tot așa este destul de lungă lista. Deci, am ajuns la final. Ne-a cam sărit muștarul azi. Da, mă bucur că am întâlnit cele două muștaruri de la SMAC și de la Mail, sau cum se zice, Mail. Ăsta? În fine, în franceză, dacă ați învățat franceză, Da, noi nu. toate finalurile sunt mute, deci în principiu totul Mail. e mut la ei. Asta e opera noastră de artă de astăzi. Plating-ul de degustare. Un pictor, dacă vrea să facă un portret, oferim acest. Da, nu cerem drepturi de autor încă. Da. Cam asta e. Da. Încă o dată la mulți ani. La mulți ani. Mici plăcuți. Exact, aveți grijă ce muștar băgați. Da. Noi acum știm. Vă mulțumesc că ați fost alături de noi. Dacă vreți să ne susțineți cu cel puțin un like și cu cel mult, avem un link de Patreon. Da. Vă mulțumesc încă o dată. Like, share, subscribe. Știți chestiile alea clasice și vă La revedere.